Mare suferință, spune Domnul, va veni de pe lume întreagă. Pregătește-te, biserică, la suferință care va veni de peste lume întreagă. Unde bisericii se va închide, unde familie se va străbire, unde credință va fi foarte slăbuță, spune Domnul. Ulla kaya saka shaya, saka saya kalamaya saka la shaya, saka santa la shaya santa, o kalamaya saka la santa, și tina kaya maca. Pregătește-te, biserică, spune Domnul. Va venire zilele foarte rele, unde mulțime de persoane va suferi, unde puține persoane va rimanere în picioare. Dacă santa la șichina ta, pentru saca la șamta la saia, tu china macata la santa, om la caia șamta la taia. Război va veni în toată lumea întreagă, mare nenorocire va veni în toată lumea întreagă, persecuția va veni împotriva copiii de la mine, Santa, Macataia, Saca la șaia. Puțin și foarte puțin persoane va rimanere în picioare, spune Domnul. Macataia Santa la șaia, pentru bucățică de pâine va face compromisul cu păcatul, pentru o farfurie de mâncare se va face compromisul cu păcatul, dar unde este Duhul meu, spune Domnul, ei va rimanere în picioare și eu îi voi îngrijire, spune Domnul. Macatala șanda la saia, moia caia sanga la șaia, santa la maia, și este scrisul se va împlinire în zile de urmă. Macatala sanda la șaia, multă nenorocire va veni peste lumea întreagă și mulțime de persoane va trăi prin credință. Macasanda la șaia sacataia, dar cine va rimanere în picioare și cine nu face compromisul cu păcatul, ei vor fi stâlpul lor, ei vor fi Dumnezeul lor și eu îi voi încuraja să rămână lângă mine, spune Domnul. Macashanda la saia ta camaya saca la șaia. Scurtă este vreme, spune Domnul. Scurtă este vremea, spune Domnul, unde mintria se va ridicare, unde păcatul se va ridicare, până vârful munților, spune Domnul. Dar eu, pentru toți care sunt copilașii mei, pentru toată familia care stau în fața ochii mei, ei vor fi un stâlp pentru ei, va fi un templu pentru ei și eu mi voi îngriji de turma mea, așa cum un pastor îngrijește și dă viața pentru turma sa. Macatala șampa la saia, Macatala sanca la șaia, o calamaya santa la șaia. Dar spune Domnul că oamenii va face un legământ între ei și nu se poate cumpărare, nu se poate devanțare nimica fără că ei intră cu un acord care ei face și va veni timpul foarte rele, foarte strâmtorare pentru biserica mea, dar totuși oamenii va rimanere în picioare pentru că ei se încrede în mine, spune Domnul. O calașaia santa la maia. Și mulți
se va lepedare de credință, spune Domnul. Dar pentru poporul de legământul, care adevăratul ei mă iubește, ei va rămâne în picioare. Și fără pâine, eu îi voi îngrijire. Și fără apă, eu îi voi îngrijire. Și fără medicinale, eu îi voi îngrijire. Pentru că cine este cu mine, el biruiește totdeauna, spune Domnul.